muie și de o pătură de flori acoperit. Mărețul munte, cu cele patru continente, purtând soarele și luna ca bijuterie. În mintea mea, mi le imaginez paradisul lui Buddha și le ofer în dar pe toate ție. Datorită acestei fapte, fie ca toate ființele vii, într-o lume plină de puritate, să locuiască. Idanguru Ranma Mandalakam Niryatayami. Până la iluminarea mea, mă refugiez în Buddha, Dharma și Sangha. Prin puterea faptelor bune pe care le fac, să ajung la iluminare completă pentru binele fiecărei ființe vii. Până la iluminarea mea, mă refugiez în Buddha, Dharma și Sangha. Prin puterea faptelor bune pe care le fac, să ajung la iluminarea completă pentru binele fiecărei ființe vii. Până la iluminarea mea, mă refugiez în Buddha, Dharma și Sangha. Prin puterea faptelor bune pe care le fac, să ajung la iluminarea completă pentru binele fiecărei ființe vii. Mulțumim, Doru. Și acum am să continuăm cu lecția 5, de unde am rămas. Să sperăm că o terminăm. Deci, dacă ajuți alți oameni pentru că îți dorești o renaștere mai bună în această lume, asta se încheamă sanam, e o karmă specială. Și acum, unii oameni vor mai sus să ajungă. Vor să ajungă în acele raiuri temporare. Aia se cheamă karmă nemișcătoare. Acel gen de karmă înaltă, pozitivă, o poți perpetua doar în meditație. Ce fel de meditație? Este prima jumate din dansul leului. Asculți aerul condiționat, intri în interiorul inimii, intri în acel cristal, îți oprești mintea. Aia este o karmă bună, specială. De ce? Pentru că atunci când faci acest gen de meditație, nu ai timp să minți oameni, să omori animale sau alte lucruri. Deci când stai cu fundul pe perna de meditație, n-ai nicio șansă atunci să omori o vacă sau să țip la copiii tăi. Deci accidental vei face o karmă bună. Ok? Înțelegeți? Acum, este ăsta un scop bun? Nu. Pentru că temporar te duci mai sus. Știți acei supereroi, Iron Man, Wonder Woman, Superman? Deci, dacă faci această karmă bună în meditație, vei ajunge în acele locuri. Acei directori, regizori de filme, când spunem, vai, sunt atât de creativi, că fac atâtea filme cu supereroi, adevărul că nu fac ei filmele cu supereroi, ci au mici amintiri dintr-o viață trecută. În trecut au fost Thor, Wonder Woman și alt fel de... Și datorită acestui lucru, ei acum pot crea aceste filme. Gheșela, cred că și eu am să fac genul ăsta de karmă. Să mă focusez pe prima jumate din dansul leului. Pe oceanul, pe cer, pe... opritul minții. Și după ce mor, o să fiu precum Thor. Eu și John Brady vrem să ajungem acolo.
Torare e păr. Dar nu e adevărat, e periculos, e periculos. Să fii tor, să fii femeia Wonder Woman, îți arzi tot cardul de debit. Îți arzi cardul cu karma bună, foarte rapid. Deci nu e un scop bun. Niciodată să nu te oprești la jumatea dansului leului. Deci prima jumate nu te va ajuta. E doar exercițiu mental. Trebuie să ajungi într-o viață anterioară. Trebuie. Ghișe, dar nu am timp. Ok, atunci sar peste prima jumate. În zilele lucrătoare. Începe de la viața trecută. Nu mai treci prin acei 8 pași. Iar în weekend, fă întreaga meditație. Apropo, mâine o să fac o înregistrare a întregului dans al leului. Iar înainte am să vă anunț, vă puteți pune mobilele pe scenă aici, ca să înregistrați, și apoi când ajungeți acasă, când ajungeți acasă, o puteți pune să o ascultați. O dată de 2 ori pe săptămână puteți să meditați cu mine împreună. E bun și pentru strângere de fonduri, pentru că 3-4 oameni își vor uita mobilele aici. Iar eu și Jasmine le vom vinde și vom dona toți banii lui John Brady. Glumesc. Poate mai bine ții telefonul la tine în buzunar. Mâine vom face asta. Deci, această karmă din meditație, această karmă bună pentru a ajunge într-un rai temporar, noi îi spunem karmă nemișcătoare. Care-i sensul? Deci sunt și alte tipuri de karmă. În sistemul Abhidharma, să presupunem că ai o karmă de a te naște precum un câine. Iar acei câini au sezoane speciale de împerechere. Anumite perioade. Nu știu când, o dată pe lună sau nu știu. Ei doar în anumite luni fac sex. Iar Abhidharma zice că dacă ar fi trebuit să te naști câine, dar câinii nu fac sex în luna asta, acea karmă se va mișca. Și te vei naște precum un pește sau pasăre sau. Iar acel tip de karmă inferioară e karmă care se poate mișca. Dar karma pentru Thor nu se va schimba, mereu va produce Thor. Asta e explicația veche. Este din Abhidharma. De obicei, Abhidharma nu e 100% corectă. De fapt, dacă ai karmă să te naști precum un câine și în momentul ăsta nu e niciun câine născut în această lume, te vei naște într-o lume diferită, unde au câini. Dar asta e Abhidharma. Este posibil să
se schimbe karma morții a oamenilor. Există o ceremonie specială, am vorbit despre ea, se cheamă Chang Chok. Și după ce persoana moare, timp de 49 de zile, putem face ceremonii speciale. Și tu poți face. Poți să faci tu, de singur. Eu mereu angajez pe un călugăr bine antrenat să facă această ceremonie. Le voi face o ofrandă. Chiar ieri am vorbit cu unul. Cineva mi-a adus ieri niște nume ale unor rude care au murit de curând. Dar dacă înțelegi cum funcționează, nu vei avea superstiții. Cum să ajuți o persoană care a murit? Deci când mori, în mintea ta, sunt cam un milion de semințe care așteaptă. Și învățătorul meu, cu care am trăit 30 de ani împreună, era starețul mănăstirii Seramei, cu 3000 de călugări. Cea mai bună mănăstire din această lume. Acum și voi sunteți membrii ai acestei mănăstiri. Dacă studiez cu un învățător de la Seramei și voi sunteți toți Seramei. Deci trebuie să fiți loiali. Nu, toate mănăstirile sunt bune. Dar voi aveți o conexiune specială. Deci o să-i sunăm. Te rog, fă o rugăciune pentru această persoană. Și dacă vrei să-mi dați numele, vreți, chiar dacă au murit mai de mult, vom face o rugăciune pentru ei. Am nevoie de nume, o fotografie, o zi de naștere și locul unde s-au născut. Și am nevoie de ziua morții și locul morții. Sunt 5 lucruri. Și facem ritualul ăsta, Jiang Chok. Dar și tu poți să faci aproape la fel. Tu însuți. De exemplu, e o femeie în California. Jigme o cunoaște. Fiica ei a murit. Ea este prietenă cu noi, iar prietena ei, iar fiica ei a murit. Și bineînțeles că e foarte nasol când fiica moare înainte de mamă. Aproape că nebunise. Și apoi m-a întrebat, Gheșela, ce pot face? Și eu am zis, vorbește cu ea. Și ea zice, nu e posibil că a murit. Nu, ea e în bardo. Și oamenii aceia, după ce mor, timp de o perioadă, au puteri speciale. Te pot vedea, te pot auzi. Sunt foarte frustrați. Uneori nu știu că au murit. Deci în ziua următoare voi aveți micul dejun. Ei vor veni la micul dejun și o să zică bună dimineața și nimeni nu vorbește cu ei. Ei din nou, bună dimineața, nu m-ați auzit? Și ăștia toți la masă, aoleo, triști că a murit. Că... Iar persoana care a murit e ca și când ar fi în spatele unui geam. Și dacă înveți cum să vezi acești oameni, ei e ca și când ar bătea în geamul ăsta.
Încearcă să-ți atragă atenția. Toți vorbeau că a murit ieri, iar ea încearcă să zică, nu, nu se moarte, s-a aici, uite. Doar că ceilalți nu o pot auzi. Și acum ceva interesant. Noi nu-i putem auzi, dar ei ne pot auzi. Deci această femeie a cărei fiică a murit, m-a întrebat, ce pot face? Și cum a învățat învățătorul meu, mare, mare lama, deci noi călugării nu ne este permis să ne uităm la televizor. 3.000 de călugări în mănăstire și doar unul singur are televizor. Asta e șeful. Iar el ar trebui să vadă care sunt știrile din lumea exterioară și dacă e important pentru călugări, le va transmite știrile. Astfel că noi nu mai avem nevoie să ne uităm la televizor. Deci eu, timp de vreo 60 de ani, n-am avut televizor. Sau 16, scuze. A, și la, într-o zi el mă cheamă. Vino, vino, vino sus. Și zice, uite, uite-te aici. Și la televizor era o loterie. În America sunt foarte celebre aceste loterii. Sunt celebre pentru că poți face 50 de milioane de dolari într-o seară. Este al doilea lucru faimos. Domnișoara care alege numărul, extrem de frumoasă, cu o fustă extrem de scurtă. Deci toți bărbații, tuturor bărbaților le place să se uite la loterie. Și lama mă cheamă, vino, vino sus. Și zice, uite-te, uite-te la televizor. Vine domnișoara așa, grațios, învârte acea o roată și apoi pune mâna în interior și alege un număr. Și uite așa, faci, poți face 50 de milioane de dolari. Și lama zice, uite, asta e. Ce e, ce e? Ce vrei să zici? Ce vede lama meu când se uită la o femeie frumoasă? E incredibil. Și zice, uite-te la asta. Wow. În mintea mea aveam un dubiu. Se uita la o femeie frumoasă. Și am zis, ce-i de vânt? Și el a zis, și el a zis că, uite, mișcarea asta de a alege ceva e exact ca atunci când mori. Ea a ales un număr din mii de numere. Ăsta e exemplu perfect pentru moarte. El nu se uita la femeia frumoasă, ci la procesul morții. Și eu sunt, cum, ce vrei să zici? Mintea ta face chestia asta. După ce mori, este ca o loterie. Ai mii și mii de semințe. Iar una din ele va controla viața viitoare. Deci un moment foarte periculos. De exemplu, se zice să nu pui aerul condiționat rece pe o persoană care moare. E foarte periculos. Se vor simți rece. Deja se simt, deja le e frică. Sângele s-a oprit. Și în mintea lor își vor spune, sper să ajung într-un loc cald. Și uneori aleg sămânța greșită și se vor duce în iadul fierbinte. Deci fiți atenți. Când persoana moare,
Camera ar trebui să fie liniștită. Nici prea fierbinte, nici prea rece. Oamenii n-ar trebui să facă zgomote mari, fără... Nu apucați de corp. Totul să fie în liniște. Și atunci ei vor alege o sămânță. Și în timpul bardo, vorbiți cu ei. Nu-i poți auzi, dar ei te pot auzi. Deci, la micul dejun din dimineața următoare, când vorbiți despre cineva care a murit seara trecută, zice, oh, este trist, dar totuși persoana a făcut multe lucruri bune și le povestiți. Când eram tânăr, a avut grijă de mine, când m-am lovit. E foarte important. Cel puțin 2 luni să vorbiți de faptele bune ale acelei persoane. Și te pot auzi. Da, îmi aduc aminte că am făcut multe fapte bune. Și atunci vor alege o sămânță bună. Iar asta le va trimite către o viață bună. Deci, e o practică foarte dulce. După cineva care moare, timp de 2 săptămâni, măcar 2 săptămâni, vorbiți cu ei. Ei te pot auzi. Și sunt foarte triști că nimeni alții nu-i aud. Mergi în dormitorul tău, închide ușa și vorbește cu ei. Îmi e dor de tine, mă gândesc la tine, te iubesc foarte mult. Și îmi aduc aminte de toate lucrurile bune pe care le-ai făcut. Bineînțeles că au mai făcut și ceva lucruri nasoale, dar nu vorbi de ele. Că s-ar putea să aleagă, că doamna în fustă scurtă va alege acea sămânță. Și zice, ai făcut ce le-am spus acestei prietene, ce i-am spus acestei prietene a cărei fiică a murit, am făcut practica asta și după 7 săptămâni m-a întrebat oare să mă opresc acum? Și am zis nu. De ce să te oprești? Poți să faci meditația cafelei despre karma bună a fetei tale. Deci continuă să vorbești cu ea. Și asta se întâmpla acum 20 de ani. Și ea încă zice zilnic, vorbește cu ea, vorbește cu fata ei. Timp de jumătate de oră. Acum, sugerez să o faci în dormitorul tău. Nu faceți în autobuz sau la muncă, că oamenii vă vor pune la azilul de nebuni. Spitalul de Deci faceți acasă practica asta, când ești singur. Dar e o practică foarte dulce. Și acea karmă devine... Karma se poate schimba datorită acestei discuții. Ați înțeles? Asta este esența Chang Chok. Deci când faci donații către călugări, ei fac aceste rugăciuni. De fapt, poți să o faci și tu. Familia te va asculta mai mult pe tine decât pe un călugăr. Ajută să ai și o bucată din haina lor preferată. Va atrage spiritul. Deci dacă au o eșarfă preferată sau o cămașă preferată sau mala, dacă au o mală,
Ei vor veni. Ok. Iată și o instrucțiune specială din partea studentului lui Atisha. Numele lui e Drom Tum Jay. E foarte celebru în Tibet, pentru că el niciodată nu a devenit călugăr. El era un om de afaceri și a fost un profesor foarte celebru, foarte bun. Deci el e un exemplu bun. Că nu trebuie să fii neapărat călugăr. Nu trebuie să fii călugăriță. Drom Tunge, unul din cei mai mari profesori, învățători din ultimii 1000 de ani. E un om de afaceri. Și a devenit și un om, un învățător bun, dar și un om de afaceri bun. Pricewaterhouse Lama, îi zice. Are Geshe un prieten care lucrează acolo. Deci poate deveni un mare lama. Și zice el așa. Deci bineînțeles că e bine dacă tu singur vorbești cu o rudă care ți-a murit. Dar și mai puternic, dacă mai mulți membri din familie se adună la un loc, poate o dată pe săptămână după moarte, timp de 2 luni, familia stând împreună la masa de bucătărie și vorbesc cu bunica care a murit. Îți aduce aminte că a făcut așa ceva bun și așa? Da, dar și asta l-a făcut, dar și asta. Nu vorbiți despre probleme. Îți aduce aminte? Și de fiecare dată când vorbești despre ceva bun pe care ea l-a făcut, când ea l-aude, mâna ei alege din loterie și alege o sămânță bună. Iar acea sămânță e foarte importantă. Ok. Mai avem cam 15 minute. O să continui, ok? Continuăm. Fără pauză. Dacă aveți ceva urgent, mergeți. Dacă aveți problemă cu... Nu mai știu. N-am înțeles. Dacă aveți probleme la toaletă, mergeți. Deci pentru a... În general, karma făcută în meditația asta... Nu se va mișca, va merge direct la rezultat. Și apoi este și o verset din Abhidharma. E celebră din Abhidharma. Și apoi Gheșela, eu nu vreau să fac karmă pentru a suferi mai mult. Nu vreau să ajung într-o viață mai bună, dar și de acolo să mor.
Nu vreau să mor încă o dată. Nu vreau să îmbătrânesc încă o dată. Și cum să faci o karmă care nu-i din lumea asta? Cum să faci o karmă de nirvana? E foarte celebru. Unde sunt bănuții aia? Cât avem? Lamțo nam sum. Există trei tipuri de karma care te duc către nirvana și Buddhahood și iluminare. Și nu către o altă karmă de moarte care te va, care, din care vei muri. Deci, lamțum, namțum, înseamnă cele trei căi principale. Care în budism înseamnă nu răspundeți înainte să vă întreb. Nu-mi place când oamenii ridică mâna înainte ca eu să întreb, să pun o întrebare. Încetați să-mi citiți mintea. Deci, trei oameni să-mi spună una din cele trei căi principale. Dacă le folosiți, ajungeți la nirvana și iluminare. Dacă o persoană îmi dă trei, nu-ți voi da nimic. Vreau trei oameni diferiți. Persoana cu microfonul, tu alegi. Am o sugestie. Alege pe cei care îți vor da $50 după clasă, după lecție. Glumesc. Deci am nevoie de cele care cu cele trei căi principale, una câte una. Fiecare persoană câte o singură cale. Nu vreau doar numele. Vreau și o mică explicație. Ok. Prima este renunțarea. Ce înseamnă renunțare? Înseamnă să ieși din acest cerc negativ, ciclu negativ, să ieși din acest ciclu negativ. Să sari în afara lui, de fapt. A doua, percepția directă a vacuității. Asta e numărul 3, dar tot primește $100. Nu, nu zi și pe a doua. Tot primește $100. A doua cale. Noi o mai denumim și care este a doua cale? Bodhicitta. Ce înseamnă? Iubire. Ce fel de iubire? Unii oameni iubesc acolo. Iubire fără discriminare. Ok. Pentru toate ființele. Bun.
Definiția bodhicitei. Vreau să devin un Buddha ca să îi ajut și pe ceilalți. Sunt doar trei, gata, am terminat. Nu încercați să mă păcăliți. Ok. Acum, fiți atenți. Ori de câte ori faci o karma, fără una din ele, sau fără niciuna. Deci poți să ai una, e bine să ai una. Dar când faci karma fără niciuna din ele, este karma pentru samsara, karma pentru a rămâne în acest ciclu. Tot ce faci, încearcă să ai măcar una din aceste trei karme. Numărul 1. Vreau să ies din moartea asta. Numărul 2. Vreau să-i ajut pe toți să iasă din ciclul ăsta al morții. Numărul 3. Vreau să percep vacuitatea. Și acum să presupunem că nu ai aceste trei gânduri. Și zici, vreau să văd vacuitatea sau vreau să ajut pe tot și m-am plictisit de lumea asta. Și dacă nu cunoști aceste trei gânduri, dacă intri într-un retreat de 3 ani și meditezi timp de 1000 de zile, nimic nu se va întâmpla. Mulți oameni își pierd vremea în retreat-ul de 3 ani. Stau 3 ani, își fac mantrele și apoi niciun rezultat major. Și apoi stai la muncă în firma aia celebră de contabilitate, dar ai aceste trei gânduri. E mult mai bun așa decât cei 3 ani în retreat. Ok? Bineînțeles că un retreat cu cele trei gânduri e și mai bun. Și acum să vorbim despre moarte. Cum mori? Și cum mergi în viața următoare? Acesta e următorul subiect. Avem doar 8 minute. Sunteți budași. Ați făcut meditația asupra morții. Așa că vă pun o întrebare. Avem 8 minute. Să ne oprim? Nu. Dacă o să mori, 8 minute e un timp lung. 8 minute e foarte valoros. Hai să ne folosim de cele 8 minute. Iată. Deci, hai să vorbim despre moarte. Dar, Ghișelean, nu mai vorbi despre moarte, că mă ia depresia. Mă întristez. Nu știu cum e în China, dar în America nu este politicos să vorbești despre moarte. Și când te întâlnești cu prietenii tăi și vrei să devii super nepopular și când ești la masă cu prietenii tăi și tu zici, ei, hai să vorbim despre moarte. Și toată lumea, pleacă-mă de aici. Dar e important să discutați despre moarte.
precum atunci când mergi într-o excursie în Bali. Și această domnișoară pe nume Jasmine și zice, hai în Bali. Și tu nu știi ce e în Bali. Ar trebui să verifici pe mobil ce e Bali. Unde e Bali? Este vremea bună acolo? Cum o fi? Au mâncare bună? Și când știi că mergi într-o excursie, ești puțin stupid că nu verifici înainte. Stai, poate că Bali este cuvântul lui Jasmine pentru... Stai că n-am înțeles. Harbin, Harbin e o chestie chinezească. Și cineva m-a chemat în iarna, în Harbin. Harbin, e la granița cu Siberia. E un oraș pe partea Chinei, da? Și am fost acolo cu un prieten din Singapore. Hotelul nu avea un restaurant. Iar el a refuzat să iasă afară. Nu a mâncat timp de 2 zile. Era o pizza vis-a-vis de hotel și a zis gheșela, eu nu mai ies din hotel. E atât de rece. Și mai târziu, prietenul meu din Harbin, gheșela, m-a întrebat, ți-ai adus bățul? Ce? Nu ai adus bățul? Nu mi-ai zis să aduc băț. Nu veni niciodată gheșela în Harbin fără un băț. În timpul iernii. În special băieții. Dar de ce? Cine? De ce e nevoie de băț? E atât de rece. Când faci pișu, îți îngheață. Înainte să atingă toaleta. Și apoi trebuie să spargi cu un băț. Acum, pe viitor, cineva, când îți spune, hai să mergem în Harbin, ar trebui să verifici înainte pe telefon. Unde e Harbin? Care e temperatura? Dacă știi că vei merge într-o excursie, ești nebun să nu verifici înainte locul ăla. Și în ce excursie mergem noi cu toți în viața noastră? Moartea. Moartea e excursia mare. Deci trebuie să verifici. Poate că o fi mai nașpa decât Harbin. Probabil, nu, că nu cred că e chiar mai rău. Dar dacă știi că vei merge în această excursie și nu verifici dinainte acel loc, ești nebun. Deci vom discuta despre cum să mori. Și foarte folositor. Și foarte mișto. Și te face mai relaxat. Și apoi nu-ți mai faci griji. Oare ce-o fi Harbin? Oare cum o fi acolo? Că dacă vorbești de moarte dinainte, vei fi pregătit. Vei ști ce să-ți iei în rucsac cu tine? Uite rucsacul tău. $100. Nu, de fapt a întrebat unde este valiza ta și tipul ăsta a arătat către minte și de fapt valiza ta este mintea ta, cea cu care te duci când mori. Deci cum să faci această valiză pregătită? Pentru că alte valize nu poți lua cu tine. Doar pasta o poți lua. Deci trebuie să vorbim despre cum să ne facem bagajul pentru moarte.
Și nu este o discuție depresivă. Toți din lumea asta evită discuția asta. Iar voi sunteți oameni speciali. Voi doriți să plantați, să planificați înainte, să fiți pregătiți. Deci în următoarea lecție vom face asta, vom face pregătirea asta. Ah, uite că face gheșe la mandala. Cred că o să o ascultăm, dacă vreți, de la gheșe. De Lisali, Lisali o va cânta. Hai că facem, ascultăm mandala lui Gheșe, da? Lisa a venit de multe ori în colegiul din Sedona. Este o profesoară bună, Diamond X, și un ofițer financiar foarte bun. Și îți mulțumesc. Ok, Lisa face mandala. Mulțumim! Bun! Păi asta a fost...